Salutare tuturor și pam, pam, pam! Bine v-am găsit la un nou episod horror! Vulcan! Astăzi vă spun eu un caz pe care ni-l imaginăm pentru acest episod. Deci fiți atenți! În acest episod, noi suntem invitați de doamna profesoară să mergem la ea acasă să ne facem temere. Și asta e casa ei. Nu mă întrebați de unde vin aceste idei mirobolante și cât de creativ sunt. E efectiv 2 dimineața când filmez acest joc horror. Eu doar vreau să mă cac pe mine și să mă speriu. Așa că dacă asta vrei și tu, nu uita să apeși pe butonul de like și acum hai să-i dăm mare start game că vorbesc prea mult și aiurea. Oh, o chestie. Flashbang! Vreau să mor, eu mă orbește. O chestie, îmi place foarte mult grafica. Deci arată mega mișto. Doamna profesoară, am venit acasă! Nu cred că este locul cel mai potrivit. Ia să vedem. Este cineva acasă? De ce? O întrebare, băi și fete. De ce intru aici? A, da, am venit la doamna profesoară. Dar gen... Atunci nu este acasă. Ne ducem înapoi. Am fost. Dar doamna profesoară nu este acasă. Avem absență. Uite aici un mic conac. Sau ce-o fi. A, normal că găsim o cheie. Evident, găsim o cheie cu care putem intra în casă. Păi așa funcționează, nu? Până la urmă tot nu scăpăm. Deci în momentul de față noi suntem ceva hoți, pentru că intrăm în casa omului Pașani. Mamă, cum se aude. Ceva clopoței, dar nu-i văd. Unde dracu-s? Ea e deja halucinez. Wow, sigur vreau să intru. Asta e întrebarea mea. What the fuck, cum arată, gata. Am belit-o, băi și fete. Am belit-o. Bun. O casă extraordinară. Mai bine zis, extraordinar de jegoasă. Hai de capul meu ce e aici, mă. S-o bătut lumea aici. Aici s-o desfășurat al doilea război mondial. What? Am crezut că am văzut ceva. Ăsta e închis. Pe atunci nu încolo. Ne asigurăm că nu încolo. Oh, voi ați văzut? Că eu am văzut. M-am căcat pe mine. Deci m-am căcat pe mine. Păi atunci... Suntem închiși aici. Cred. N-avem decât să stăm, să suferim și să murim. Uite, băi, scoase efectiv ușa de la loc. Nu știu dacă doresc eu neapărat să... urc la acest etaj. O să uităm pe aici, pe jos întâi. Ia, am mai găsit ceva. Uai, baia asta atât de jegoasă e că nu, mai bine. Tocmai am văzut un gândac sau ce-a fost aia. Uite mă pe perete. Nu, deci loc mai jegos ca ăsta nu există. Bun, păi urcăm la etaj. What the fuck? What the fuck? Bă, mi s-a dus la antena. Nu mai merge la antena. Mamă, ce un jumpscare ne luăm. Doamna profesoară, sunt eu cel mai silitor elev pe care îl aveți. Nimă, că am aprins curentul. Mamă, mare jumpscare. Fiți atenți, mare jumpscare. Mă întorc jumpscare. Nu? Hai că am scăpat ușor, băi și fete. Am scăpat ușor fără jumpscare. Bun, acum mă duc sus. Nu, uite că s-a deschis aici. Ăsta nu a fost deschis. Și ne vom uita la televizor. Întrebarea mea este ce caut aici mai exact. Bate soarele că să n-are față. Ăsta e Slenderman, mă. Ăla e Slenderman, vă zic. Asta e casa lui Slenderman. Îmi retrag cuvintele, nu este doamna profesoară. Poți să iau cartea asta? Opa. Am luat-o? Care-i faza? Nu pot întoarce. Ok. Uite că ne-am învârtit. Asta e bucătăria. Și... înapoi pe hol. Bun, da, cam târziu. Alo, bună seara!
Nu o sunat să ne fac o farsă careva. Vă zic eu, nu o sunat să ne facă. Nu-i faină farsa asta. What the fuck? What the fuck? Nu-i amuzantă farsa. Oricare face farse de astea nasoale. Bă, tu de bine că eu mor aici. Bun, ia să vedem ce e și sus. Pentru că pe aici nu prea am explorat. Aici pare mai curat, sau? Mi se pare doar mie? Oh, ok. Aici venim la urmă. Pare cam creepy. Vreau să explorez întâi încoace. Uite că nu ne lasă la ușa aceea. Ușa asta. Tot închisă-i. Și asta e închisă. Evident. Evident. What the fuck? Hey! Hey! Calm! Nu știu cine dracul ascultă, ăla vorbește singur. Oh, s-a auzit ceva. What? S-a auzit ceva. De ce? Mamă, ce am scris, ne luăm, fiți atenți. Oh, ăsta e holul, ok. Și atunci? No, nu îmi zice că trebuie să urc în pod, că mă cac pe mine. Oh, ok. Ok, o cameră. Cu multe haine. Jigoase, bă, de ce m-ai închis? Nu! Oh, shit! Oh, shit și oh, fuck, nu, am murit. Fiți atenți că noi de aici nu ieșim în viață, nu. Noi de aici nu ieșim în viață. Ce faci, mă, bă, dărâmi ușa! Deschid eu! Nu ne-o deschide, pe atunci. Salut și ție. Uite-mă că ne-o deschis aici ușa. Ia. Găsim ceva interesant. Dormitorul. Dormitorul magic. Care ne scoate înapoi pe hol. Atât? Ne-am învârtit? Hai mă, atacă mă, sperie mă. Și așa nu mi-e frică de nimica. Păi atunci cred că coborâm înapoi jos și bă, noi plecăm de aici. Ha? Ah, ok. Păi atunci noi ne cărăm de aici că n-avem ce vedea. E o casă complet normală. Și nu a trebuit să ne fie frică de nimica. Bă, nu pot să sparg ușa și să ies. Bă, dar toate ușile sunt închise, gen pe bune. Sunt sechestrat. Tu nu vrei să urci aici, așa e? Tu... Oh my fucking god. Tu pe bune? În pod? Hai mă, că nu se va întâmpla nimic rău, sper. Sper, am zis. Așa e jocurile, n-o să mă faci să mă cac pe mine. Hai că am încredere, deși... Oh, nu. Fiți atenți. Wow! Nu pot ieși! Wow! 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 M-am căcat pe mine, n-am să mint. Ok, cred că ne-a alungat, ne-a dat afară din casă, nu i-a plăcut că am intrat așa printr-o surpriză, să zic așa, nu i-a plăcut că am făcut o vizită. Ok. Wow, ok, mișto, acesta a fost jocul Contemp. Încă nu știu dacă am fost la Doamna Profesoară sau la Slenderman acasă. Cam atât cu acest joc, dacă ți-a plăcut, nu uita să apeși pe butonul de like și noi ne vom vedea episodul următor. Pa, pa!